Dominic a început un nou sezon cu Tesla lui de curse și a doua zi după NSX ne-a invitat personal să mergem la un tur cu Tesla lui de curse de coastă pe adâncata. Dominic, spune-ne, ai făcut ceva modificări, mi-ai spus, față de sezonul trecut, nu? Da. Care sunt acestea? Deci, în primul rând, am reușit să mai reducem din greutate, am reușit să mai tăiem de ce nu aveam nevoie să mai construim elemente din fibră, chiar și geamurile sunt din plexi. Tot ce înseamnă brațe, suspensie, absolut tot a fost schimbat și făcut din aluminiu. Pe lângă treaba cu ușuratul mașinii, mașina este și mai stabilă, avem un nou setup de jante. Dacă mergeam cu 8,5 anul trecut, lățimea acum merge cu 10,5 și 280, am reușit să punem anvelope și este mai stabilă. La suspensie tot am lucrat, tot am optimizat și am încercat să găsim setup-ul cel mai bun și se pare că funcționează, am găsit setup-ul bun. Pe lângă acest lucru de suspensie, am reușit să lucrăm și pe aerodinamic. Da. Dacă anul trecut aveam un eleron off the shelf, anul acesta avem un eleron făcut custom pentru mașina asta, un eleron de carbon testat în tunel aerodinamic plus un lift față. Asta avem pe partea de aerodinamică, iar pe partea de optimizări avem optimizări software, în ideea în care mulți au întrebat ce putere ai adus în plus la mașină. Puterea nu am mărit-o, dar am reușit să optimizăm în ideea în care o tură de circuit completă să avem aceeași putere. Știi foarte bine, e mașină electrică dacă se încălzește nu mai are aceeași putere. Da. Bun. Noi acum am reușit să umblăm la partea de soft, să avem o răcire suplimentară a bateriilor și să avem bateriile mereu în verde aici. Asta este bateria. Da. Pe lângă treaba asta avem și motoarele. Avem două motoare, unul în față, unul în spate. Am schimbat uleiul la motoare, știi, sunt lifetime, dar am schimbat uleiul și era negru. Am pus niște filtre mari cu răcitoare, cu niște răcitoare suplimentare pentru a ține uleiul în temperatură. Da. Plus, motorul electric se uzează și el în timp, mai ales în regimul acesta de concurs, în ideea în care face pilitură. Și avem și niște filtre magnetice pentru a scoate toată pilitura din motor, iar noi periodic mergem și curățăm, schimbăm filtre și așa ne asigurăm că motoarele sunt în parametri, nu se încălzesc și ne oferă o putere optimă pentru concurs, precum și baterie. Cam câte kilograme crezi că ai reușit să salvezi? Deci, față de standard, între 200 și 300 de kilograme avem dat jos de pe mașină. Eu sunt bucuros pentru numărul ăsta, dar tot e un număr foarte mare. Avem cea mai grea mașină din concurs și avem și cea mai mare mașină din concurs. Sunt colegi care concurează la categoria 2, adică monopost, bipost, prototip, care au și 500 de kilograme cu 500 de cai, un cal pe kilogram. Noi avem 500 de cai, bine, sunt electrici, accelerația este puternică, este rapidă, cuplu instant, dar o tonă 800, ceea ce sunt multe kilograme. Da, e mult. Da, este mult. Dar avem apăsare foarte bună pe drum, bateriile sunt jos, greutatea luată de sus, toată greutatea este jos, mașina stă foarte bine pe drum. Plus asta pe ploaie, mașina la fel se comportă foarte bine, pentru că este grea, are apăsare și avem niște rezultate foarte interesante pe ploaie. Sezonul trecut am marcat o premieră pentru România, fiind singura și prima Tesla din Europa și evident din România, dar am avut și rezultate bune. Am avut cel mai bun rezultat pentru o mașină electrică, am venit pe locul 2 la general într-o mașină de concurs, ceea ce mi-a demonstrat că o mașină electrică poate să fie competitivă și ce facem noi aici și ne chinuim cu mașina asta, pe termen lung vor veni și rezultate și mai bune. Și față de o mașină tradițională, tu câștigi pe accelerație. Da. Dar pierdem pe viraje, pentru că nu putem păcăli fizica. Mașina este grea și există forțe destul de mari pe viraje. Dar câștigăm pe partea de accelerație. Și la viteze mari nu ai problemă, pentru că oricum ai forță de apăsare și... Acum că avem și eleron, mașina este grea, nu avem probleme de apăsare, din punctul de vedere este foarte bine. Doar unde lucrăm pe viraje, tot am îmbunătățit suspensia, am schimbat arcuri, cred că suntem la 3-lea set. Tot timpul am încercat să îmbunătățim, să găsim
treaba optimă, să spun. Da? Acum ne pregătim pentru turul rapid, da? Acum facem turul rapid, o să tăcem, o să... 150, 160, 170, 180, 190, hai 200, 210. Da, observ că la viteză mare zici că stai pe loc, Da, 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 zici că observi stai asta, pe nu? loc. Deci la 210 la oră nu simți viteza deloc. Mașina are un comportament, acum mi-am pus-o 4x4, are un comportament supravirator. O să vezi dacă din viraj vei ieși puțin mai tăricel cu accelerația puțin mai bruscat, mașina pleacă un pic de spate, ceea ce este fain. Uite, vezi? Da. Dar nu te speriat, dar asta la viteză în coastă cam îți ia din timp, nu prea vrem să mergem glisat. Iar acum uite ce frâne avem față de anul trecut, vezi? Asta zic că... Bine, și circuitul era mai mic, dar mașina se simte mult mai bine pe un circuit larg ca ăsta. Nu că ar fi ăsta cel mai larg circuit de pe pământ, știi? Dar oricum... Nu, dar e cu totul altceva față Da. de... Putem să... Și oricum se vede viteza, adică... Adică uite, zici că stai pe loc și are 130. 130, asta e viteză de autostradă, știi? Și noi luăm o curbă cu ea. Mai știi când îți povesteam, m-ai întrebat anul trecut. M-ai întrebat ce e cel mai greu la mașina electrică. Da. Ți-am spus, nu-mi dau seama cât de tare merg. Da, așa e. E cam greu de judecat distanța de frânare pentru că nu simți viteza. Da, ia uite, are 160 și zici că 170, 183. Și uite, da, vezi, nu se simte. Nu se simte, dar frânează foarte Da, uite pe viraj, uite, vezi masa de care spuneam, uite-te un pic. Uite, intru în virajul ăsta, uite, simți că e mașină grea. Simți, dar N-ai ai cum intrat să- cu 110, știi? N-ai cum să negi asta, Nu, dar nu, uite, nu. tot e pe verde, vezi? Da. Și acum învelopele sunt... Sunt niște anvelope medii, nu sunt hard, sunt medii. Wow. Și văd că se răcesc anvelopele pe măsură ce crește viteza și când frânezi. Nu, Seci. anvelopele nu, acolo nu este temperatura, ci este gripul. E gripul? E Am gripul. înțeles. Iar la frâne să nu te uiți, pentru că calculatoarele sunt date peste cap pentru că avem frâne acum mult mai mari. Da, Și nu știu cum procesează, calculează cu frânele vechi. da, da, da. Dar ce sunt eu bucuros, ia uite Luci. Motor verde, baterie verde, motor verde. Asta ne interesează pe noi. Eu n-am văzut cam cu ce baterie am plecat noi. Am plecat cu 85. 85 și am pierdut 14% după un tur de încălzire și unul de, Da. unul de viteză. Pe 4,2 km eu sunt mulțumit pentru treaba asta. Aproximativ cam care ar fi consumul? Cam peste 100%, nu? Peste Cam 100. da, cam da. 100 de kWh pe 100 de kilometri. Dar oricum, mi-am intrat la boxe în silențiu total. Știi la cum se pune muzică. Dar da. știi ce îți propun și insist cu treaba asta? Să fii și la viteză în coastă, să vezi atmosfera de cursă, să vezi cum este acolo, să mergem așa de tare pe un traseu prin pădure, frumos pe circuit. Dar alta e senzația când e Deci, parapetul lângă tine. Poți să ai voie să iei pe cineva Da, în dreapta? da. A, păi vin, gata. Gata, batem palma, da? Batem palma, Bun. da. Mersi mult de Cu tur mare și drag, mă mulțumim bucur că ai venit. toți urmăritorii, îți mulțumesc pentru NSX. Cu drag.